Eu nu credeam că lumea mai vine în Costinești, chiar mă surprinde. Și e un vibe așa, exact cum era odinioară. Sunt fascinat de cât de multe șezlonguri sunt pe aici și totuși sunt goale. Este 50 de lei, indiferent de locul unde te așezi. S-a lăsat și spațiul ăsta liber să poți să vii să spui prosopul, ceea ce mi se pare foarte normal. Dacă vrei să te așezi să intri direct în apă, nu te costă nimic. Oameni buni, pentru cei care veniți aici la Costinești, voi unde mâncați? Că noi ne uitam pe Google Maps și sunt numai restaurante cu nota 2 și 3, nu găsim absolut nimic. Știți că împărțim totul, da? Nu ne judecați că am luat un singur meniu zilei, o zi a păcălelilor pe litoral, deci nu recomand să faceți chiar așa. Sau asumați-vă că poate să nu meargă bine. Fata cu pălăria de pai, facem plimbări până la Dubai. Eu eram? Păi și cât mă costă până în Dubai? Nu se putea să nu ajungem și la Epava din Costinești și vrem să vă povestim și câte ceva despre ea. Salutare de la mare! Bună dimineața! Vorbesc în rime. Am început ziua cu stare de bine. Dacă în episodul anterior v-am arătat Eforie Nord, astăzi vă aducem în altă stațiune, o stațiune de suflet pentru mine, o să fiu ghidul lui Alex, suntem în Costinești. Ei, pentru mine, da, e cam prima oară așa când vin să văd într-adevăr Costineștiul. Eu nu prea am fost atât de mult și de aceea Iasmin o să fie un ghid pe cinste. Eu n-am mai fost de, stai să mă gândesc, cred că, câți ani am eu? Mă rog, nu vă zic, dar de vreo 15 ani. Da? Sau 14 ani. Deci va fi și pentru tine o regăsire frumoasă. Nu, de vreo 12-13 ani, cam așa n-am mai fost. Da, și chiar sunt curioasă ce s-a schimbat. Pe vremuri era o stațiune foarte animată, o grămadă de cluburi, baruri, restaurante. Bine, deja se văd foarte multe magazine cu suveniruri. Mie îmi pare foarte rău că cei care știți, care sunteți din generația mea, să zic așa, aici era gogoașa înfuriată. Eu așa mi-amintesc că acum s-a transformat în Matei. Deci fix la intrare era acolo. Deci nu puteai să vii la Costinești, să nu mănânci măcar o dată o gogoașă înfuriată. Dar n-aveai cum, în 7 zile mâncai vreo 3-4. Așa. Eu mă bucur să văd că majoritatea magazinelor pe aici sunt deschise. Pentru că am mai văzut niște filmări de pe aici unde oamenii se plângeau că totul ar fi închis. Ei, vreau să vă spun că realitatea zilei de astăzi, care apropo este și o zi foarte specială, dar o să înțelegeți imediat de ce, este că magazinele sunt deschise și oamenii sunt destul de activi pe aici. Da, uite câtă lume încolo, mergem spre plajă. Asta e una dintre străzile principale, de fapt e asta și mai e cea perpendiculară pe ea. E acțiune și e destul de dimineață. Deci Costineștiul s-a trezit deja la viață. Nu știu ce am astăzi. Știi că eu nu vorbesc în rime de obicei. Te-ai molipsit de la mine, te pomenești. Da. Vrei un prosop cu numele tău? Da, vezi că e chiar tare, mai ales că dacă mergi pe plajă și îți lași rezervat scaunul, știi direct pentru cine e. Ia uite, cred că sunt micuțe astea, nu cred că sunt de plajă bună. Astea sunt de plajă sau sunt așa mici de față? Sunt mari? Da. Uite, Alexandru, ia uite, direct pregătit. Uite acolo poți să le vezi. Da, dar eu voiam să văd din asta cu nume. Da, cu nume. Nu e expus pe undeva, nu? Să văd cât de mare e. Vrei din asta? Ilinca. Pe Ilinca. Ia să vedem. Cât de mare este Ilinca? E de o persoană. Da, e destul de micuț. Eu voiam și mai mare. Mulțumim mult. Mulțumim frumos. Și cât era prețul pentru 40. 40. Da. Bine. Hai că ne mai gândim. Zi frumoasă, mulțumim. Era un cadou frumos. Te gândești dacă vrei ți-l cumpări. Da, dar era prea micuț pentru plajă. Eu sunt un tip destul de mare și trebuie să am pe ceva și lui place să-și pună așa lucrurile, suntem prăști. Da. Ia uite, lumea se distrează deja. Da. E bine. Hai, vrei să spunem ce eveniment special are loc astăzi? Poate ar fi momentul să anunț momentul special de astăzi. Este ziua lui Alex. La mulți ani. Mulțumesc. Era să zic mulțumesc înainte să-mi spui. Vă mulțumesc din suflet. Dacă îmi veți dori gânduri de bine, vă spun de pe acum anticipat. Vă mulțumesc din sufletul meu mare, pentru că mă bucur foarte mult ori de câte ori cineva îmi spune la mulți ani și vă întorc gândurile. Adică dacă îmi spuneți de bine, să vă fie de bine. La mulți ani! Ok, Alex, uite ce surpriză ți-am făcut de ziua ta. Te-am adus la Playa Loca. Wow! Mamă, uite ce, uite, sunt karatiști pe plajă, vezi? Te pomenești că am nimerit în mijlocul unui eveniment de karate. Haide, te duc puțin pe plajă, după aia vreau să-ți mai arăt stațiunea. Ok. Pentru că încolo e discoteca. Ia uite ce palmieri frumoși. Da, din păcate sunt artificiale, să știi. Păi,
designul contează. Exact. Îți creezi o atmosferă tropicală. Da, așa e, să știi că, uite, n-am mai văzut până acum, cel puțin în Eforie Nord, n-am văzut așa o alee atât de frumos Amenajată. Da, amenajată, decorată. Și cred eu că aici, uite, este antrenamentul de karate. Vezi, e o școală de karate, probabil. Sunt copiii de dimineață acum la mișcare. Sunt în cantonament. Da, da, da. Și acolo este și Obeliscul? Obeliscul? Da. Extraordinar, da, eu l-am văzut mai mult în poze. Ce tare! Da. Obeliscul din Costinești. E cel mai reprezentativ. Mamă, dar uite că văd deja niște prețuri. Într-adevăr, umbreluțele astea arată destul de bine, dar prețul e de 50 de lei. Cred că e 50 de lei pe șezlong. Cel mai probabil, da. Destul de mult. În Eforie Nord era 40 de lei. 50 Păi da, și uite că e pustiu, cel puțin aici mai în spate. Hai să vedem mai în față dacă au fost amatori de luat șezlongul. Dacă tot dai 50 de lei, iei pe la din față, zic eu. Clar, și spui și prosopul ăla cu numele ca să-l rezervi toată ziua și e treaba clară. Dar e posibil, din ce am mai văzut eu pe internet, să nu cumva să fie cele din față mai scumpe. Aoleu. Deci pe anumite plaje spunea rândul nu știu care, 40, rândul nu știu care e mai ieftin și în față sau e mai 50, scump. am știi? înțeles. Deci cu cât ești mai în față, cu atât e mai scump. Dar vezi că totuși zona unde poți să spui prosopul e mult mai mare decât în Eforie Nord. Da, sunt mai mulți amatori de prosop și pentru că prețul șezlongului e mai mare, probabil. Da. Uite, eu chiar o să-i întreb pe băieți dacă prețul e același și aici, că sunt curioși să văd dacă se păstrează același preț. Imediat revin. Cred că se păstrează, dar numai umbrelele alea frumoase. Așa e, da. Am verificat, iubire, ca să nu dăm o informație eronată, este 50 de lei, indiferent de locul unde te așezi. Mă refer și în spate și în față. E gratis. Uite, cele mai bune locuri sunt în față. Exact, Dacă vrei să te așezi să intri direct în apă, nu te costă nimic. E cel mai bine aici și uite-te că sunt foarte mulți oameni și s-a lăsat și spațiul ăsta liber să poți să vii să spui prosopul, ceea ce mi se pare foarte normal și ok. Da, oamenii sunt bine organizați, vezi că majoritatea au umbreluțe. Da. Ca pe vremuri, mie asta îmi place. Când vii la mare, dacă tot am căutat nostalgia, să te simți ca în copilărie. Eu așa veneam, cu familia, cu un prosopel, cu rogojin, aveam și rogojin atunci, umbreluță, nu știu cum era la voi, dar la noi cam așa se întâmplă. Tot așa, nu aveam nici umbreluță, că era bronzul, se purta... Da, se purta, adică bronzul spre ars. Era competiția bronzului, știi? Uite, au și Salvamar aici, cred că e la post, că uite, e deschis, ceea ce e bine, da? Da, dar e foarte animat. Da. Nu știu, ieri, într-adevăr, ați văzut că în Eforie am ajuns mai târziu. Poate că majoritatea oamenilor vin de dimineață, e cel mai sănătos, mă gândesc. Da. Dar e foarte multă lume, nu era atât de multă lume. Nu. Eu nu credeam că lumea mai vine în Costinești. Chiar mă surprinde. Da, e plin. Și e un vibe așa, exact cum era odinioară, ceea ce iarăși mă Hai bucur să vedem foarte cum e mult. apa. Dar uite, vezi, aici sunt oameni cu nămol. Da, sunt și oamenii cu nămol, într-adevăr. Știi ce ar mai lipsi? Și se aude niște muzică, mă, frate, să fie Radio Vacanța. Tu ai prins Radio Vacanța, eu am prins Radio Vacanța. Nu știu ce e Radio Vacanța. Muzică frumos, se auzea așa prin difuzoare pe aici, pe acolo, ceea ce noi am mai întâlnit doar în Vietnam. Țin minte că ne plimbam așa pe promenadă și era muzică elegantă. Da. Pe vremuri era radio pe plajă, știi? Nu, la mine pe vremuri se auzea doar cine vine să cânte la discoteca tineretului. O să apară probabil și aici, să facă reclama. Aici Radio Vacanța. Hier spricht der Ferienfunk. This is Radio Holidays. Gabarit radiostanția Oddych. Ici Radio Vacances. Aici în Radio Vacanța, programele estivale ale Radio-Televiziunii Române. Vrei să vedem cum e apa? Hai să intrăm la apă. Uite, o chestie foarte faină de acolo, de la Salvamar, e un culoar marcat, că chiar voiam să ne punem aici, că am zis că e cel mai liber, de marcat să nu te pui, ca ea să poți să fugă direct în apă, să nu sară peste prosoape. Deci asta e bine, ne-au spus și nouă niște oameni să nu ne punem acolo. Cum e iubirea apa? Puțin rece, ia. Nu, e la fel ca el, să știi, durează puțin până te acomodezi, dar iarăși îmi place că e foarte limpede și nu sunt valuri nici azi. Deci avem parte de o zi foarte, foarte bună, că vorba aceea, dacă e ziua mea, cum putea să fie altfel? Senină ca tine. Senină. Limpede. Da, exact. Uite, e chiar plin litoralul nostru, deci mulți spuneau că e pustiu, că nu mai vin oameni în România, că tot felul de chestii negative. Noi putem să vă spunem că litoralul românesc este plin aproape de capacitate și da, chiar e fain. Am luat-o așa ușor pe plajă, uite ce frumos e golfulețul ăsta aici. Am ajuns într-o altă zonă, mai retrasă, chiar aici în fața obeliscului. Știi expresia aia, ne vedem la obelisc?
Nu prea Nu, știu eu. păi n-ai cum să știi. Păi și tu ce expresie aveai în Vama Veche? Unde vă întâlneați? Păi erau diverse baruri la care te întâlneai, nu aveai un punct de reper foarte clar. La Stuf era în general, pe vremuri, da, ne vedem la Stuf. Stuful fiind exact la intersecția principală din Vamă. Cine a fost pe acolo, probabil că înțelege ce vreau să spun. Da, eu nu știu, vedeți, am trăit în ere diferite, să zic așa, nu știu, pe vremea mea asta era Costineștiu. Dar uite, plaja asta e mult mai mică, mult mai retrasă, tot așa, fără valuri. Da, un gol frumos aici, cred că aici este Max Beach, de pe vremea mea. Da, aici cred că era discoteca Max. Poate, uite, acolo scrie Max Beach, Max... Da. Max era, nu știu dacă mai e acum, dar era clubul cu manele și nu mai țin minte dacă era aici sau aici. Să-mi spuneți dacă mai există, că asta n-ai cum să-ți dai seama decât dacă petreci noaptea. Da. Și nu știu dacă o să rămânem aici. Deja Max Beach, aici sunt în momentul de față și la fel arată foarte, foarte bine și acest loc. Eu chiar sunt plăcut surprins să descoper că în România plajele sunt foarte bine amenajate. Deci n-am nimic de comentat. Îți place Obeliscul? Foarte mult. Obeliscul din Costinești. Iată m-a ajuns și aici cu plăsuța mea de plajă, că n-am lăsat-o în altă parte ca să nu ne ia cineva. Sunt așa un pic mai modern cu ea și fericit de ziua mea să fiu aici în fața obeliscului din Costinești. Hai că iar ne-a fost greu să ieșim din apă. Odată ce te obișnuiești, e atât de bine. E foarte bună apă și mie place că e cristalină, nu sunt alge în apă, nu sunt valuri, cum v-am spus și mai devreme. Da, chiar deci fain. am reușit până la urmă să ieșim și voiam să vedem dacă vrei să-ți cumperi ceva, care sunt prețurile aici, la cel mai apropiat bar de pe plajă. Ia să vedem ce se vinde. Ia uite, sucuri de fructe, bere, aperol, șpriț. Da, uite, meniul e destul de divers. Uite, în primul rând, taxa de toaletă, 5 lei. 5 lei. Deci ai toaleta aici. Și nu știu, ia. Stai că acum întreb eu. Bună! Aveți prețurile afișate? Astea? Bere la draft aveți? Bere la draft aveți. 10 lei. Deci 10 lei este scolul, 11 lei tuborgul. Cam asta mă interesa, ce să mai crezi. Apa cât costă? Apa 8 lei. 8 lei. 8 lei o apă, ok. Mai pune prețurile ca la eforie. Da. Pe plajă. Da, pe plajă. Da. Și un cocktail, 35 de lei. 35 cu alcool, fără alcool 25. Ok. Deci 35 cu 25, 35 cu alcool, 25 fără alcool. Mulțumim. Hai să vedem ce cumpărăm. Vrei bere sau Nu ceva? pot, că n-am mâncat nimic. Vrem să n-am mergem mâncat. să mâncăm mai întâi, că altfel ne-am fi luat o bere. Da. Deci ați văzut care sunt prețurile. Berea la draft, că ăsta e reperul de fapt, îți dai seama. Pe plajă, 10-11 lei. Noi comparăm cu eforie, că deocamdată acolo am fost, unde era 10 lei, 14 lei. Da. Deci dacă voi ai una mai de calitate, Tuborg, e considerată Singura mai problemă bună. pe care o constat aici este că nu sunt prea multe baruri pe plajă, dacă te uiți. Adică e barul ăsta care era și atractiv, că avea muzică. În schimb, într-acolo nu prea mai sunt atât de multe baruri. Deci probabil că soluția cea mai bună este cum făceam și noi pe vremuri, să-ți cumperi o ladă frigorifică, nu? Ai pus frumos în ea gheață, ai pus băuturile și ai venit la plajă și cred că ești cel mai câștigat așa. Da, clar e la suprapreț berea aici. E evident, da. Dar totuși e un preț decent dacă n-ai venit pregătit sau dacă vrei bere la draft, așa tu vii cu dozele, vii cu Da, sticlele. nu, mă refer că nu ai alternative. Uite, nu prea sunt pe aici. Sunt foarte multe magazine de unde poți să cumperi. Dar dacă ieși aici pe stradă, deja găsești da, mini-marketuri, găsești fornetii, poți să ții mâncarea la tine la pachet pe plajă. Mergem acum să mâncăm ceva și până atunci voiam să vă arătăm și atmosfera de aici, de pe plajă. Am luat-o așa pe malul apei. E foarte multă lume, tot timpul se întâmplă ceva, lumea se distrează. Mi se pare că aici e un mix interesant. Vă spuneam noi că în eforie erau destul de multe familii cu copii, evident, dar și oameni puțin mai în vârstă. Aici sunt și adolescenți, și copii, și familii, și oameni așa de 30-40 de ani, toate categoriile de vârstă. Găsești ceva pentru fiecare. Și mai vibrant. E mult mai vibrant aici, distracția e în toi, ca să zicem așa, deci toată starea asta de vacanță e prezentă, v-am spus, așa cum o știam noi odinioară. Așa că dacă aveți planificat un concediu aici în Costinești, e o alegere foarte potrivită.
Dacă, V-ați orientat. Da, v-ați orientat bine. Dacă sunteți din afara țării și vă gândeați să veniți la mare, e momentul să o faceți. Chiar vă recomandăm să fiți aici. Și dacă nu ajungeți în anul acesta pe litoralul românesc, vă dăm așa puțin din senzația de aici prin acest vlog. Mi se pare foarte tare că au și bărcile astea de viteză. Uite, s-au înscris o grămadă de oameni care vor să se dea cu barca Aventura. Da, am văzut că merge cu viteză, te bagă pe acolo, pe lângă stânci. Eu când eram mai mică, nu atât de mică, adolescentă, mă primeam și eu cu barca asta, îți dai seama. Da, deci distracția principală cu barca sunt de fapt mai multe, vezi, în larg. Și chiar sunt curios cât ar costa oare o cursă de persoană. Ia să întreb. Ia să vedem. Bună! Nu vă supărați! Bună! Cât e o ați plătit cursă? pentru... 50 de lei de adulți și 30 de copii. Mulțumim frumos! Mulțumim! Da, Deci e ok, dar n-am întrebat cât timp. Cât timp? Și cât timp? Nu te supăra, cât timp te dai cu barca? Super, foarte tare! Am văzut că e distracția masivă, mersi frumos! Deci 15-20 de minute pentru 50 de lei dacă ești adult și 30 de lei dacă ești copil. Păi și îți cere buletinul sau ceva? Ce Ai înseamnă putea să să copil? treci. Copil sub 18 ani? Cred că, legal vorbind, cred că la 14 ani e limita. Nu, n-am nicio șansă. Vezi că te-a reperat domnul? Zice, fata cu pălăria de pai, facem plimbări până la Dubai. Așa te-a strigat. Păi și până la Dubai cât o fi? Dacă era 50 de lei, să te plimbi 15 minute pe aici. Mie mereu? Da. Eu am văzut că pe doamna aia de lângă el cu pălăria cu pai și am crezut că vorbea cu ea și Joacă când la colo mai multe toată capete. lumea se uita la mine din jur și bă, cred că eu sunt aia. Eu oricum mereu mi-au plăcut oamenii de pe plajă care au aceste rime. Sunt foarte spontani și amuzanți. Adică mereu dacă ești atent la ceea ce spun, o să te distrezi. Dar oare acolo te plimbă și cu elicopterul? Se poate să faci plimbări cu elicopterul sau ținând cont de zona în care ne aflăm, se fac exerciții poate pentru Nibiru. Eu eram? Păi și cât mă costă până în Dubai? E pe kilometru sau cum? La kilometru. Că am auzit că e 50 de lei să te plimbe vreo 15 minute. Păi și eu vreau până în Dubai. Cât O plimbare pe aici, mergem la Epavă, facem poze, mai ales că aveți cameră, facem poze acolo și revenim înapoi. Deci 50 de lei de persoană. Da. Tare. Uite, sunteți dumneavoastră, domnii doi, A, se aveți loc în așteaptă. fața acolo ca să stați cu picioarele, să faceți poze tot săptămâni. Și câți trebuie să fie? 10 oameni? Nu. Deci nu e cifră mică. Foarte tare, foarte Bine, tare. noi n-am mâncat nimic, vrem să mergem să mâncăm, că n-am. Ok, vă așteptăm mai târziu. După Vă aceea. mulțumim, mult Da, succes! mulțumim. Mulțumim! Succes! Și dumneavoastră Succes! să aveți clienți. Ce să vă zic, poftă bună! Da, oricum oamenii sunt destul de înțelegători, adică nu sunt insistenți și asta ne place. Eu în continuare sunt fascinat de cât de multe șezlonguri sunt pe aici și totuși sunt goale. Probabil că nu e nici vârf de sezon în momentul ăsta, cine știe. Dar și dacă ar fi pline de oameni, mă gândesc că nu ar intra în apă, că și așa deja e acum e aglomerat. Nu, și eu observ că oamenilor le place să își pună ombreluța, prosopul, până la Da. urmă 50 de lei înseamnă o masă destul de consistentă. Da. Și dacă tu ești pregătit cu umbrela aia pe care o ai de nu știu cât timp, ce rost mai are? Dar recomandarea e neapărat să aveți umbrela, adică dacă veniți doar pe prosop, nu e bine. Nu e bine, nu. La ora asta deja de foarte tare soarele. Acum am ajuns pe promenadă. Uite, e plăcut că aici poți să te plimbi mult de-a Da. lungul mării. Da, da. Și ai toate magazinele astea pe lângă mare. Știi că noi tot comparăm, că na, ce să facem comparații, că în eforie ai văzut că nu erau toate străduțele dădeau așa către mare. Așa este, da. Aici chiar ai foarte mult spațiu să te plimbi și remarc totuși și aceste ghivece cu flori, uite ce bine arată. Nu mai sunt artificiale, sunt niște petunii aici, niște mușcate, uite, o plantă exotică, arată Da, chiar bine, din arată loc în loc chiar sunt bine. poziționate. Eu nu mi-am să fie arătat atât de bine pe vremuri, dar cine știe. Da, deci Uite, Costineștiul e pregătit pentru turism și arată senzațional. Ia zi, și ce ai văzut aici? business-ul ăsta arată bine. Da, E da, așa da. foarte colorat, văd ca o Machetat bine. înghețată, chiurtoși. Dar nu, ne trebuie ceva mâncare serioasă. Da, hai Pizza să- gigant. Mamă, ia cât de gigant. Ia, hai să vedem și ce prețuri are avea. Păi 15 lei pe felie de pizza gigant. Da, dar chiar e gigant. Adică cred că are, nici nu știu, 40 de centimetri, 50.
În diametru? Are vreo 60, cred. 60, nu? Da, felia, deci asta e felia 15 lei. Din asta mâncam și eu înainte. Cred că era și pe vremea mea pizza gigant. Chiar e mare, mare. Uite, zice că o felie are 200 de grame la 15 lei. Deci e destul de mare felia. Oameni buni, pentru cei care veniți aici la Costinești, voi unde mâncați? Că noi ne uitam pe Google Maps și sunt numai restaurante cu nota 2 și 3, nu găsim absolut nimic. Cred că până la urmă o să ne luăm pizza gigant sau ceva de genul. Acum ne mai uitam pe la shawarma. Uite, o shawarma 35 de lei, shawarma mică. Prețurile ni se par și mari. Da, așa e. Sunt destul de mari totuși Spuneți-ne și prețurile. voi. 32 de lei, un kebab de pui. Nu știu, nu. La autoservire mi se părea că arată bine aici, dar când te uiți la recenzii, dacă aș putea să dau nota 0, aș da nota 0, mâncare e îngrozitoare, o ciorba de perișoare, n-are perișoare, nu, de fapt zicea are o perișoară și doar apă, fără gust. Nu găsim unde să mâncăm, efectiv, deci acum, dacă vedeți videoclipul ăsta, poate fi cam târziu să ne spuneți, dar pentru data viitoare măcar. Da, dar chiar ajută. Poate sunt și alți oameni care o să vină aici și recomandările voastre, dacă aveți ceva de spus în comentarii, o să ajute. Deci, dacă sunteți amatori de Costinești sau ajungeți în zona asta, ce ne recomandați? Unde ne recomandați să mâncăm pentru noi sau pentru alții care o să vină aici? Da. Hai că ne mai uităm. Hai să mai vedem. Ia uitați unde l-am adus pe Alex, la mega discoteca tineretului. Mamă, ce amintiri! Foarte tare. Oricum, acum ziua arată așa ca și cum ar fi în renovare. Deși văd că au pus copăcii, au amenajat, dar sunt, nu știu, nu pare că nu sunt pregătiți neapărat. Păi dacă mă întreb pe mine, orice discotecă, dacă ai vedea o ziua, te îngrozi. Adică ea în general arată bine noaptea, după lăsarea serii. Dar mă surprinde că, uite, încă e funcțională și sunt evenimente, nu știu exact cine e DJ Jungle, dar am văzut că e intrarea liberă. La anumite evenimente poți să intri gratuit, în schimb mai era Bogdan de la Ploiești. La Bogdan de la Ploiești cred că e cu bilet, ia să vedem ce zice. Nu, cred că și la el e tot gratuit, că e cu același DJ, da. Sunt foarte curioasă cum e distracția acum aici. Mamă, era plin, era pe vremuri plin. Poate o fi și acum la fel. Deci îmi amintesc că veneau așa, Alex Velea, mamă, era nebunie, Connector, Delia, nu mai știu, Ina, cred, Biugi Mafia, Puia, mai zici tu nu știi. Paraziții. Cred că au venit și Paraziții odată. Odată, nu? Și erau unele serii în care plăteai bilet, alte serii în care era intrarea liberă. Da, deci cam aici venea cumva toată crema industriei românești, înțeleg, Da, nu? era cea mai mare, nu degeaba îi se spunea mega discoteca tineretului. Și mai împărțea publicul cu ring, dar în ring era în general muzică house, se făceau petreceri cu spumă. Am văzut că și ringul e încă deschisă. Deci, uite, astea sunt niște business-uri evergreen, care se pare că au rezistat foarte bine în timp. Da, foarte frumos. Până acum nu ne-a mai atras atenția nimic, dar eu uitați ce frumos e locația asta, restaurant rustic Poienița. Da. M-am uitat pe Google Maps și pare că face parte dintr-un complex, are și unități de cazare. Chiar arată rustic, dar îngrijit. Da, chiar frumos. Și uite, au meniul zilei, vezi, au și varianta asta la 55 de lei, cu ciorbă de pui. Da, asta pare un meniu ceafă, al zilei pentru aproape 2 persoane. Da, că ai piept de pui, 2 mici, cartofi prăjiți, deci muștar. ciorbă, ceafă, piept de pui mici, cartofi, 55 de lei. Așa, mai și meniul Au zilei mai multe aici. tipuri, aveți mai multe tipuri de meniu zilei. Da. Mamă, dar câte meniu zilei, că nici nu știu ce să Sunt aleg. meniurile zilei. Uite și tu câte sunt, cu ciorbă și de asta. perișoare, cu ciorbă de burtă, Deci astea cu ciorbă de pui. Și până la ce ore e? Până la 7. Până la 7 seara? Meniu Deci zilei? meniul Nu e zilei- doar la prânz? La prânz, dar merge până în ora 6, Ah. jumătate, 7. Am înțeles. Ok. Super, mulțumim. Mulțumim frumos. Și mai e și aici un meniu zilei? Mai e și Păi aici. uite-te câte mai sunt încolo, Alex, Aoleu. uite-te încolo. Am Uite, e și înțeles. cu borș de pește. Da, Da, la grill cu mămăliguță. foarte bun marketing, îmi place. Deci agață undeva. Trebuie să prindă ceva. Păi, vrei să stăm aici? Păi cred că da, m-a convins. Hai să stăm aici, e și Uite, au și Către băieții aici la Mare. intrare, dacă rămâi fără cash, ai ATM, Exact. scoți banii frumos. Hai, că mi-a Aici, plăcut. uite, poți să faci un proțap dacă, nu? Aici este rotisorul. Rotisor, și jos se face jar așa și dai cu pui acolo în șir, nu? Oceluș. Mamă. Chiar frumoasă locație. Se face în fiecare zi? Deocamdată nu am dat drumul la Încă nu. Dați Dar o drumul să când? dăm. Da?
De când începe Nibiru sau când? În curând. Unde Ok. vrei să ne așezăm? Păi la umbră, ia, vezi pe undeva. Ne-am așezat până la urmă aici pentru că arăta foarte bine și aveau niște prețuri bune la meniuri. Da. Chiar foarte avantajoase, adică nici măcar nu merita să cumperi ceva separat din meniu, pentru Da, că au gândit-o bine. ar fi fost costul mult mai mare decât meniul la care ai și ciorbă și felul 2. Și între timp, ca să vă dați seama că noi am venit așa ca pe vremuri pe litoral, ne uitam de cazări. Noi astă seară nu avem nimic, nici nu știm dacă să rămânem aici sau să mergem într-o stațiune vecină, dar ne uitam pe costul cazărilor aici în Costinești pentru astă seară. Și din fericire încă sunt multe opțiuni, cel puțin eu mă uit acum pe Booking, dar am înțeles că aici pe litoral mai poți să folosești Turist Info, ne recomanda cineva ieri pe plajă. Da, căci că avea cele mai bune prețuri și cele mai multe listări, însă se merge pe varianta veche, în care afli informația locației și contactezi pe WhatsApp sau telefonic. Da. Deci nu poți să faci o rezervare ca pe Booking, unde să și plătești să meargă tot circuitul, ci sunt și noi, rezerve. ca să avem așa un reper de costuri și să vi le spunem și vouă, ne uităm mai întâi aici pe Booking. Sunt 122 de proprietăți disponibile la momentul ăsta pe platforma asta. Oho. Și prețurile pornesc de la 137 de lei pe noapte pentru o cameră cu baie privată. Ok. 137 de lei, nu rău, Nu evident, fără foarte. mic dejun sau ceva. Da, da, nu foarte aproape de plajă, adică undeva la 1 km 400 de plajă sau 1 km 100. Dacă vrei proprietăți pe plajă, 200 de lei, tot așa, fără mic dejun. Ok, deci nu e o diferență foarte, foarte mare, adică 70 de lei și vii foarte aproape de plajă. Da, Merită. cu 200 de lei găsești ceva decent chiar pe plajă. Uite, Da. cu note între 7, 8,5. O să vă punem aici pe ecran să vedeți. Vila Sofia, 200 de lei. Uite, am găsit ceva Vila Sunrise. Arată chiar un balcon așa către mare. Arată bine, dacă e camera asta, ia să vedem. E camera asta? Da. Ia. Uite, Aia e cameră cu vedere către mare, 284 de lei. Da, pentru vedere cred că merită. Da. Și destul de modern. Deci, uite, se găsesc în momentul ăsta încă zone unde poți să te cazezi. Deci se pare că și ăsta e un avantaj, pentru că ne permite să continuăm să călătorim așa cum ne place nouă și anume să fim spontani. Pentru că nu știm exact cât vom sta și dacă vom rămâne peste noapte, dar oricum cazele mi se par iarăși decente și au o varietate destul de mare de unde să alegi. Plus că mi-a plăcut că pe drum, când veneam aici, am văzut oamenii ăia în vârstă care stăteau cu cheile, stăteau cu portbagajul mașinii deschis și stăteau acolo. Zici că te băgau în portbagaj, știi? Te luăm și te ducem, îți pune mâinile la ochi și nu știu unde ajungi. Da, ceea ce mi s-a părut foarte drăguț. Da. Nu mai există încă practica aceasta. Deci oamenii nu au treabă cu online, cu nu știu ce chestii. Problema e că nu știi unde te duc, asta Evident, e chestia, da. că trebuia să aibă, deci aveau o pancartă pe care scria cazare, da? Da. Puteau pe pancarta aia să aibă și niște imagini cu cazarea. Tu te urci pe omul ăla în mașină Ce prea mult, și îți el dai te seama. duce undeva, nici nu știi dacă în aceea stațiune, și apoi te simți prost, că nu mai ai ce să mai faci, te lasă acolo, te duce cu mașina lui și după aia zici, nene, mie nu-mi place aici. Păi, bine, atunci mergi la loc. Exact. Tu povestești atât de bine și cu lux de amănunte, încât parcă mi se pare că ai trăit această Eu experiență. știu, pentru că eu odată, acum câțiva ani, mai mulți ani, de fapt, cam de câțiva ani, acum vreo 10 ani, înainte să ne știm noi, am plecat cu o prietenă la Constanța, ne-am dat jos din tren, n-aveam cazare și ne-a luat o femeie că haideți că vă duc pe 100 de lei sau nu știu cât, un preț foarte bun, lângă plajă, imediat de sunteți lângă plajă, haideți cu mine cu mașina. Bine, doamnă, sună prea bine, n-am văzut nicio poză, n-am văzut nicio V-ați dus locație, pe nimic. încredere. Am ajuns acolo, am luat cazarea, pentru că a zis, haideți să vă cazăm, haideți să dați bani, uitați Ați dat și camera. bani? Da, uitați camera. Mare Pentru greșeală. 3 nopți am plecat, noi stăm 3 nopți. Păi nu Da. eram cu mașină, din momentul Da, ăla nu v-a mai aveam să agățat, mai da. facem, că ne-a dus undeva departe. Când am coborât, gata, suntem gata de plajă. Unde e plaja? Că a zis că e aici, lângă. Golf. Păi nu, că încolo mergeți 30 de minute pe jos și o plajă, dar nu e prea frumoasă. E o plajă de bărci sau Da. nu știu ceva. Dacă vreți plajă, și ne-a și zis că suntem în Mamaia. Hai să vă duc în de Mamaia. fapt erați în și Năvodar, când unde încolo, nu, eram tot în Constanța, La la portul o ăla. jumătate de oră de mers cu autobuzul, ceva Da. de genul ăsta, în care în autobuz ne-am urcat, ne-am cumpărat bilet și eu nu știam că se trebuia compostat biletul respectiv. Am crezut că e pe zi sau ceva, nu mergeam cu mijloc de transfer prea mult și în secunda 2 de când ne-am urcat în autobuz au venit controlorii și ne-au dat și amendă.
Deci a fost o zi aproape perfectă. o zi a păcălelilor pe litoral, deci nu recomand să faceți chiar așa, sau asumați-vă că poate să nu meargă bine, mai ales că v-am zis, ei vă duc cu mașina undeva departe și după aia poți să te simți prost, că nu mai știi. Da, trebuie să vă informați ca lumea, cereți voi poze, cereți locația și nu plătiți până nu vedeți că sunt asigurate condițiile despre care... Da, astea sunt sfaturile noastre de călătorie pe care noi le practicăm atât în România cât și în afară, când suntem în expediții. Dar, iubita mea frumoasă, fără această ispravă nefericită atunci, n-ai mai fi avut o poveste simpatică acum. Exact, deci tot rău spre bine, cum se spune. Dar vreau să spun că noi ne-am permis să facem chestia asta, așa, în sensul în care suntem cu mașina. Altfel, dacă vii cu trenul, e mai bine să ai deja asigurat, să știi exact unde te duci, că noi putem să dacă nu ne place aici și nu găsim nimic, asigurată. Ne ducem la o stațiune de lângă și ne cazăm acolo. Oh, super! Da, mulțumim! Mulțumim! Apreciem! Noi știți că împărțim totul, da? Nu ne judecați că am luat un singur meniu zilei, pentru că știind că are și felul 1 și felul 2, iar eu nu prea mănânc, am zis să luăm așa, mă mai uitam în meniu, am vrut să mai iau poate încă un fel, doar că dacă mai luai un fel era mai scump decât un meniu zilei și trebuia să mai luăm încă un meniu și nu știu. Ne complicăm, plus că e foarte cald afară, de aceea cea mai importantă etapă acum este hidratarea. Dăm cu apă tare. Ce avem aici? O ciorbă de burtă și ceafă cu cartofi prăjiți. Ceafa e, când am văzut cartofi, zic, mamă, ce porție mare de cartofi și lângă am crezut că o să vină și farfuria cu ceafă. Dar era aici, nu? Așteptai și ceafa de nu vedeai. Ia uitați, dacă eu vin și o servesc, a servit-o așa, zic, mamă, câți cartofi prăjiți sunt, cum aduce și ceafa, dacă și ceafa era fel de mare și când încolo am văzut că era și ceafa. E suficient. E bine, e dietetic. Plus că oricum, sigur, mai scăpăm noi la vreo clătită sau ceva de genul pe aici. Sau un porumb? Da, și în general noi când explorăm în afara țării, cam la fel facem. Da. Adică ce avem noi aici, dacă eram în Thailanda, în Vietnam sau în China, tot cam la fel mâncam. Noi nu mâncăm foarte mult. Eu mă bucur sincer de cartofi prăjiți, că nu prea am mâncat cartofi prăjiți prin afară și se vede că sunt tăiați aici de casă, sunt tăiați cu mâna, nu din aia congelați, deci e bine. Hai, poftă bună! Poftă bună și rămâneți alături de noi pentru că vrem să vă mai ducem într-un loc emblematic de aici din Costinești, deci mâncăm și continuăm cu explorarea. Și vă spune la final cât a costat. N-am mai mâncat ciorbă de burtă de, nu știu, cred că sunt ani, dacă nu deceniu, un deceniu întreg. Adevărul e că știi că mai vorbeam cu oamenii cam care sunt felurile noastre tradiționale de mâncare, iar ciorba de burtă n-am mai văzut-o pe nicăieri. Sarmale am mai văzut, mici, poți să zici și kebabul și chestiile alea destul de similare. Ciorba de burtă chiar nu. Uite, cred că ăsta ar putea fi preparatul nostru național. Da. Noi le mai povesteam oamenilor că preparatul nostru național e sarmaua sau micu. Și atunci ne spunea, păi nu, că astea le-am văzut, știu că se mănâncă și în Turcia și în Orientul Mijlociu, da. Mamă, dar e bună, să știi. Da, e foarte moale, așa. Să știi că și ceafa e excelentă. Se mănâncă bine. Chiar ai luat o decizie plină de burtă asta. Da. Eu am ales meniul ăsta pentru două lucruri, că aveau multe opțiuni. Pentru cartofi prăjiți, că nu toate aveau ca garnitură cartofi prăjiți, dar și pentru ciorba de burtă. N-am vrut, mai erau altele care erau mai complexe și erau mai avantajoase și mai avantajoase, dar aveau altă ciorbă și nu, asta de burtă nu găsești pe toate drumurile. Și e ceva ce noi nu facem acasă, nu mai facem noi de perișoare, de pui, dar de burtă n-am făcut niciodată. Și e și greu de făcut din câte știu, da, pentru că trebuie să iei burta, să o cureți, e o procedură din ce știu mai complexă. În orice caz, scrieți-ne un comentariu, puneți un pic pauză acum în acest videoclip, care credeți voi că este felul nostru autentic, reprezentativ pentru România. Ca să știm și noi când mai călătorim, pentru că am avut o întreagă dezbatere aici. E ciorba de burtă? Sunt micii? Sunt sarmalele? Sau poate altceva? Pilaful? Nu. Ciorba de perișoare. V-am promis că vă spunem costurile. În primul rând, mâncarea a fost chiar bună. Da. A avut gustura de mâncare de acasă. Și am plătit 55 de lei pentru meniul zilei și o sticlă mare de apă plată. Da, și ți-am spus, cu excepția faptului că, într-adevăr, poate acea ceafă ar fi putut să fie un pic mai mare. Era meniul zilei, te aștepți că atunci când e meniu, având în vedere că preparatele erau în sine mai scumpe decât tot meniul, fiecare dintre ele, faptul că a scăzut puțin porția mi se pare normal. Deci dacă e să o analizăm așa, raport calitate-preț, excelent. Da.
Și servirea ok? Da, chiar foarte ok. Noi zăbim că băiatul care ne-a servit îl chema Venea, numele de familie, că așa am reținut. Azi e din Craiova, ca e mine. din Craiova, da, craiovean, așa. Muncește aici de sezon și mi-a spus că după aceea în Spania, Da, noi râdeam că ne-a cerut el un review, știi, și am zis să spunem și în video, în cazul în care urmărește, că a fost bună servirea, da. Vreau să vă spun ce am observat eu în România și ce mă deranjează de fiecare dată e costul băuturilor, dar mai ales costul apei, pentru că apa e ceva fără de care nu poți trăi și e mult mai ieftin, mai glumeam noi ieri, e mai ieftin să cumperi o bere decât să cumperi o apă. Sau asta e absurd. Un suc decât să cumperi o apă și la fiecare masă inevitabil trebuie să cumperi apă. Și dacă te gândești că 38 de lei era un meniu cu supă și felul 2 cu garnitură și o sticlă de apă a fost cât jumătate dintr-un meniu. 17 lei apă. Asta mă deranjează, pentru că în general atunci când mergi în străinătate, chiar dacă, să zicem, poate acolo sunt costurile mai mari raportate la asta, nu știu, noi discutăm, dar băuturile nu am văzut niciodată să fie așa scumpe, dar acum au crescut și în supermarket costurile. Asta e problema, că la noi nu e vorba acum, înainte era vorba doar de adaos. Acum e vorba că... Costul total a crescut, așa este. Da. Dar dacă erai prietenă cu doamna din schimb de mame, o țin de cum făcea? Deci nu, vede la un copil un suc și el să bea apă. Nu vreau. Eu toți banii o să le dau la copii. Deci nu apă. Nu apă. Da. Vezi, dai și tu să ții un suc și atunci e că merită. Da, exact. Nu se putea să nu ajungem și la Epava din Costinești, simbolul stațiunii, și vrem să vă povestim și câte ceva despre ea. În primul rând, nava a fost construită în anul 1942, însă a eșuat în anul 1968, în noaptea dinspre 14 spre 15 octombrie. Se spune că pilotul ar fi transmis un semnal SOS și a eșuat pe un banc de nisip. Chestia ciudată e că în acea seară condițiile meteo erau perfecte, nu erau valuri, însă cumva a ajuns pe un banc de nisip. Acum sunt mai multe teorii, fie că ar fi fost o greșeală tehnică, fie că se dorea încasarea banilor de pe o asigurare mare, pentru că vasul ar fi fost destul de vechi și urma să nu mai fie funcțional, așa încât proprietarii s-au gândit că mai degrabă ar încasa niște bani de pe asigurare. Nu s-a confirmat niciodată cea de-a doua teorie, însă așa se vehiculează. Ce vreau să vă mai spun e că se spune că din cauza eroziunii e posibil ca în câteva decenii să nu mai fie această epavă aici, se degradează ușor, așa că dacă vreți să o vedeți, grăbiți-vă! Ce am mai remarcat noi aici este că această plajă este superbă, adică e acest dig aici care formează ca un fel de golf, iar apa acolo este foarte, foarte limpede, ba chiar sunt niște oameni care se bucură de această frumusețe de aici. Și sunt foarte puțini oameni comparativ cu, ați văzut ce era pe plaja principală acolo, aici e și cea mai bună priveliște către epavă și ești singur. Bine, n-ai facilități, dar ăsta e poate farmecul. Asta e și ideea, deci dacă vreți să vă bucurați de un loc fain și emblematic, că până la urmă, pe lângă obelisc, epava este, zic eu, cel de-al doilea simbol al Costineștiului. Veniți cu încredere pe plaja asta, puteți să parcați mașina pe aici, pe sus, pe unde am făcut-o și noi, și de acolo puteți să coborâți. E un drum de acces printr-un șantier, ce am văzut eu la un moment dat. Poate mai fi și alt drum de acces, nu prea știm. Poate să fie și altul, dar e încă o dată o plajă chiar spectaculoasă, unde apa arată foarte, foarte bine. Oameni buni și frumoși, noi vrem să vă salutăm cu mare drag din acest loc emblematic și sperăm din suflet că v-a plăcut cum ați redescoperit Costineștiul alături de noi. Nu uitați de like și de share, iar în încheiere suntem foarte curioși să ne spuneți care este stațiunea voastră preferată de pe litoralul românesc. Vă pupăm! Numai bine, pa, pa! Aici în Radio Vacanța, programele estivale ale Radio-Televiziunii Române. Programele noastre sunt difuzate zilnic între orele 9:14 și 17:19 pe lungimile de undă cu frecvența de 1458 kHz și 100,1 MHz în banda de unde ultrasună.